Sunt o fată heterosexuală, care dorește să răspândească un adevăr, care dorește să reamintească un adevăr sau poate să informeze pe alții spălați pe creier de acest adevăr. Homosexualitatea este iubire. Homosexualitatea este dragoste, este ceva frumos și este un cadou frumos din partea vieții pentru cei care s-au născut astfel, la fel cum, desigur, este heterosexualitatea. Iar cine nu consideră treaba asta, e defect, inima lui e înveninată, creierul lui e spălat și doresc vindecare acelor persoane și iubire. Pentru că iubirea triumfă prostia, pentru că iubirea triumfă prejudecata și ura. Alege iubirea, nu religia.